Odată cu începerea războiului ruso-ucrainean am văzut și o solidaritate nu doar din partea oamenilor, dar și toată mass media a fost cu ochii țintiți asupra acestui război. În Republica Moldova au venit mai multe echipe de specialitate media, încercând să reflecte situația de la punctele de trecere vamală, dar și condițiile în care își găsesc adăpostul refugiații din Ucraina veniți la noi în țară. În această dimineață discutăm cu reprezentantul Il Post, care este o platformă online de noutăți din Italia. Luca Misculin este acum în studio alături de noi. Good morning and thank you very much for accepting the invitation. Good morning, Daniela. Thanks for having me. Okay, so when did you come to Moldova and actually what's the purpose of this visit? Well, we just came here 1 week ago and for our newspaper Il Post, as you said, we were here to cover the influx of the Ukrainian refugees and the welcoming of them from Moldovans. Au venit în Republica Moldova de o săptămână și scopul acestei vizite a fost în primul rând să vadă care este fluxul refugiaților și evident modul în care ei se simt aici pe teritoriul Republicii Moldova. What did you manage to see these days and what are your impressions? Well, we were at the border at Palanca, the border with Ukraine. We visited some center in Popeasca, in Chisinau, in Kusheni. And our feeling was that Moldovans, have a really big heart. They open their doors, their house, their sports centers, their school to the refugees, and it's quite special, I think, especially from an Italian point of view. We will talk about that. Ce a reușit să vadă pe parcursul acestor zile au fost la punctele de trecere vamală, în mod special au fost la Palanca, de asemenea au avut posibilitatea să viziteze și anumite centre de adăpostire a refugiaților în Popeasca, în Căușeni, mai multe, și au rămas surprinși de ospitalitatea cetățenilor din Republica Moldova, care au fost dispuși să-și ofere locuințele, sălile de sport, cantinele, alte instituții și să le transforme în centre pentru refugiați. Un lucru notoriu, cel puțin din punct de vedere a unui italian. What do you mean a special point of view for an Italian? Because in Italy it's quite controversial, just to welcome refugees in our home. It's quite controversial even in welcoming them in the public centers. So that's, we had some influx of Middle Eastern and African refugees over the last 10 years. And especially the party of the right, criticizing the government just to, for the welcoming approach that Italy has taken. So, yes. It's quite the opposite what's happening now in the Republic of Moldova. Yeah. De ce este ciudat pentru o perspectivă italiană? Ei sunt destul de reticenți în a accepta refugiații, pentru că în ultimii 10 ani a fost atestată și o creștere a numărului refugiaților care vin în mod special din partea vestică sau din Africa și cumva poporul italian vine cu prejudecăți și critică guvernul care vrea să le ofere această posibilitate de adăpostire, dar italienii nu prea acceptă să transforme centrele, instituțiile de stat în centre de deplasament. How do you find the people from Moldova, these volunteers, because we have a lot these days? Yeah, we talked with a lot of people from Moldova for Peace, Moldova pentru pace. Exactly. And we were quite surprised that so many young people engaged in something so big and so difficult, because this influx has taken for surprise, everyone, I think. And it's heartening that the young people are engaging in, public life, helping the others in such a strong way. A rămas foarte surprins de implicarea voluntarilor în acest proces și în această situație de criză, pentru că au fost în legătură directă amplă cu cei de la platforma guvernamentală Moldova pentru pace și au rămas absolut surprinși de modul în care acești tineri reușesc să se implice cu inimă deschisă și să vadă cum viața publică prinde un contur mai diferit în această perioadă, lucru care cu siguranță impresionează. Actually, I would like to ask you, how is this Russian-Ukraine war covered by media in Italy? Do people talk about this war? Are they afraid?
Well, yes, it's all the media, all the newspaper is talking about from the beginning, from the 21st of February. It's just continuous, covering of this crisis. Newspaper has have at least 20 pages of it every day. And there's a little problem of false balance in Italy because Italy is one of the biggest pro-Russian countries in the Western Europe. So there's a lot of pro-Russian talking in the media, pro-Russian talking in the newspaper. But I think we are managing to cover it fairly well, I think. Italia, apropo, mediatizează amplu acest conflict începând cu data de 24 februarie, iar platforma de noutăți online Il Post are zilnic peste 20 de pagini care vizează nemijlocit situația acestui război. Este foarte complicat în cadrul războiului informațional pentru că Italia este o țară susținătoare a Federației Ruse și oarecum aici vine balanța falsă a informațiilor, dar ei reușesc prin mediatizare să ofere situații reale și cazuri pentru a schimba oarecum viziunea. Tell me please, do you think these media reportages, these interviews that you made here in Moldova will change the point of view of the Italian people now that they will see the reality in here? Well, I surely hope that because, there's a lot of talking about fear in Italy for a potential new World War III. And here in Moldova, we saw that people could have, a different approach to that. You are here, obviously, in the very brink of the conflict, just a few kilometers from Ukraine. And you're doing just fine, welcoming the refugees, thinking in some neutral the way about the war. So I think that could teach something to us, maybe. That would be very good, actually. Luca speră din tot sufletul să poată schimba viziunea și percepția italienilor prin intermediul reportajelor, interviurilor și imaginilor pe care le-a surprins aici în Republica Moldova pentru a învăța și a le prezenta realitatea de aici. Pentru că e foarte ciudat, în Italia lumea se teme inclusiv de stârnirea celui de-al treilea război mondial. Lumea este panicată, dar de cealaltă parte el a văzut aici o pace instituită în Republica Moldova și o stare de calmitate, mai ales că noi, fiind la frontieră directă cu țara în care se petrece acest război, suntem binevoitori față de refugiați și reușim să depășim această stare de panică și de anxietate. Did you feel the fear between the Moldavian people? I know one of the interesting points for you was the Transnistria zone. Have you felt this? Yeah, we felt a bit like of it, but the people, we talked with a lot of young people who expressed some fear, maybe because, they are living in a news environment that is more fair than the other one. But we found that it's very difficult to talk about fear because it's a personal feeling. So young people, we can connect with them because I'm 30 years old, so maybe that counted something. But I think it was a bit down there, the fear, but it was there. Apropo, unul din punctele de zona de interes, inclusiv pentru Luca, dar și colega lui, pentru că nu a venit singur în Republica Moldova, a fost să vadă dacă lumea din Republica Moldova se teme, având și zona Transnistriei, o zonă care tot stă cu semne de întrebare, cel puțin pe plan internațional, și a discutat cu tineri, ci că frica există undeva ca un sentiment personal, dar nu prea se expune lumea. E și un sentiment relativ, dar cel puțin asta e printre tineri, pentru că asta a încercat să discute cu cei de vârsta lui, respectiv. Do you think they trust the authorities, our people? Did you found there in Transnistria or no, here in Moldova, generally? Well, it depends from people to people, but I think that when Maia Sandu was elected 2 years ago,
there was there was a spike of interest in Moldova, in all things happening here, and I think this this international coverage has somewhat, made the Moldovan people more trustful. At least that's what I saw, as far as I know from the people I talked to. I think this government is much more respected because it's respected internationally. Maybe it's much more respected, from the inside. Am întrebat din ceea ce a auzit, a văzut, dacă populația Republicii Moldova are încredere în autoritățile centrale din Republica Moldova și susține că se resimte oarecum un respect profund față de guvernare, mai ales după ce președinta Maia Sandu a fost aleasă cu 2 ani în urmă și s-a bucurat de susținerea internațională, respectiv acest credit de încredere s-a răspândit și asupra celorlalte instituții publice. You didn't come here in Moldova alone, as I know. Who is with you? My colleague Valentina Lovato, who's an amazing and talented photographer. Yeah. Okay, so she is working side by side with you. Yeah. We worked side by side in Palanca, in Transnistria, in Chisinau. So she has taken a lot of beautiful photos. Nu a venit singur în Republica Moldova, a venit aici cu Valentina Lovato, care este colega lui și este fotografă de profesie. A mers în toate punctele de interes pentru ei și a reușit să surprindă imagini absolut impresionante. She's not here with us in this morning, but tell me, how hard is for a photographer during this period to catch these moments with no preparation, because you need to get the emotions there? Yeah, I cannot speak for her because I'm not a photographer, I'm just a journalist. But I think that talking to her in this day, you have to stay very, very focused in the moments, because it's very easy to be carried away, when you see refugees suffering, or you see the people in Transnistria who are maybe, a bit diffident about us. So you just have to stay very, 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 very focused in your work, and that at the end of the day you may, reflect and realize what you have done. Nu poate să vorbească în numele ei pentru că este jurnalist, nu este fotograf, dar cu siguranță pentru a face față acestei provocări și pentru a se bucura de imagini bune în care să surprindă emoții, doar seara, atunci când ajunge, poate să reflecteze, însă pe parcursul zilei trebuie să rămână foarte focusată anume pe stare pentru a reuși să capteze cele mai impresionante momente și trăiri. When do you leave Moldova? I will leave today, this afternoon. Oh. Yeah. Straight to Italy? Yes, straight to Italy. Unfortunately, I would have stayed here at least another week, yeah. You have a lot to do here in this period, I guess. A lot of interesting things. Yeah. Chiar astăzi pleacă înapoi în Italia, dar cu siguranță vom vedea toate aceste reportaje și materialele pe care le-au pregătit ei. I didn't ask you, how did you find the refugees here? How do they feel in Moldova? Well, at least the people I talked to, they felt very welcomed because, they saw a lot of smiling faces, a lot of people bringing them food, offering their homes. And I think that even also seeing a lot of young people, just, waving to them and hugging them. It was, a nice feeling, I think, just to come in a foreign country and see all those faces that welcoming you. Yeah, welcoming you make you feel accepted in a way. Luca susține că refugiații care au venit în Republica Moldova din Ucraina se simt bine pentru că sunt primiți cu brațele calde, cu un zâmbet, oameni care sunt pregătiți să le ofere casa lor ca și locuință, respectiv din ceea ce a reușit să surprindă. Refugiații se simt foarte bine și încrezuți aici pe teritoriul Republicii Moldova. Un lucru care, din nou, este doar meritul dumneavoastră și este meritul voluntarilor care se implică. Il Post have the experience of mediating this kind of political events, wars, or is the first war you are covering by media? Well, it's the first war I've covered as a journalist, but I cover a lot of European politics. I cover migration, so I was in
in 2015, I was in Hungary and Serbia and Croatia to cover the Balkan routes of migrants. I was in Sicily the other 2 years ago. When there was another influx. So yeah, for us, it's always, you know, we are a pretty young newspaper. We are 10 years old. But, not so young. Yeah, not so young, but yeah, quite still in Italy. And yeah, we are growing. We have a staff for at least 40 people. When I arrived at Il Post, we were 7 people, so we are growing. And it's always nice to have the opportunity, you know, to go elsewhere, to see the story on the ground, especially because in the last 2 years it was very complicated because of the pandemic. Yeah, that's true. Am întrebat dacă este primul război mediatizat de această platformă de noutăți, platforma națională Il Post, și zice că da, este primul război, dar nu este prima experiență a lui ca și jurnalist să vadă și să analizeze situația externă, mai ales în contextul fluxului de refugiați, pentru că în anul 2015 a avut posibilitatea să meargă în Croația, în Ungaria, pentru a vedea cum evoluează situația, dacă e să ne amintim de acel val de refugiați în perioada respectivă. Și această platformă Il Post a reușit pe parcursul a 10 ani nu doar să-și câștige încrederea în rândul populației, dar de la un număr de 7 persoane care au început această inițiativă să ajungă la 40 de oameni care își petrec timpul dedicându-l noutăților credibile. Luca, thank you very much for being present in this morning. It was a real pleasure for us and we will wait for you to come back, but maybe with other subjects. Yeah, maybe. I hope that too. O să-l așteptăm pe Luca și cu alte ocazii, poate nu în contextul războiului, dar cu momente mai frumoase. Rămâneți alături de noi. Pace e atunci când râdem, cântăm și iubim. Și atunci când dansăm, tot e pace.